Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care le ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că a Ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea, și în vecii vecilor. Stăpâne mult milostive, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care după sfântă învierea Ta de a treia zi cu harul Tău ai dăruit Sfinților Tăi ucenici și apostoli cheile împărăției cerurilor și puterea de a lega și dezlega păcatele oamenilor, ca să fie legate și în cer câte de dâns și pe pământ s-au legat, și tot așa să fie dezlegate și în cer câte de dâns și pe pământ s-au dezlegat. Cel ce prin nespusa Ta iubire de oameni ne învrednicești pe noi, smeriții Tăi slujitori, să fim moștenitorii acelui prea sfânt dar și har, ca și noi de asemenea să legăm și să dezlegăm cele ce se întâmplă în poporul Tău. Însuți, prea bunule stăpâne, prin noi nevrednicii Tăi slujitori, iartă adormiților robilor Tăi ce s-au pomenit și ale tuturor robilor Tăi care odihnesc aici, ori s-au greșit ca oameni în viața aceasta. Binevoiește, prea bunule și mult milostive, ca sufletele lor să se așeze cu sfinții care din viață au bineplăcuție, iar trupurile să se dea firii cele zidite de Tine, că binecuvântat și preamărit ești în vecii vecilor. Amin. Mărire Ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, mărire Ție. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Șlefă lor, Doamne, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Pomenirea lor din neam în neam și nefalul, Doamne, veșnică pomenire. Pe moarte călcând și celor din morminte viață dăruindu-le. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh.
și m-am uitat și am văzut mulțime pe care nimeni nu putea să o numere. Din tot neamul și semințiile și popoarele și limbile, stând înaintea tronului și înaintea mielului, îmbrăcați în veșminte albe și având ramuri de finic în mână. Cartea Apocalipsei, capitolul 7, versetul 9. Preacucernici părinți, preacuvioși părinți și iubiți frați și surori, am venit și în anul acesta cu piozitate să ne rugăm pentru cei mulți care s-au mutat în eternitate. Noi credem că rugăciunile au eficiența lor. Simțim lucrul acesta, dar dacă este să ne întemeiem și pe spusele Scripturii, am putea cita din cartea a doua a Macabeilor, din capitolul 12, versetul 46. Unde stă scris așa? Drept aceea, sfânt și cu cernic gând a fost că a adus jertfă de curățire pentru cei morți ca să se slobozească de păcat. Dacă este să dăm un citat din Noul Testament, în Evanghelia după Ioan, în capitolul 6, ni se relatează faptul că a murit Lazar. Surorile lui erau foarte îndurerate și Mântuitorul le-a spus un cuvânt care rămâne valabil până la sfârșitul veacurilor. Altfel, nu ne-am adunat să-i pomenim pe cei morți. Și care este spusa Mântuitorului, care le-a mângâiat pe surorile lui și mângâie milioane de oameni până la sfârșitul veacurilor? Spusa Mântuitorului este aceasta: amin, amin, zic vouă, cel ce crede în mine, chiar dacă ar muri, va trăi. Și cel ce trăiește crezând în mine, nu mai moare niciodată. Aceasta este credința creștină. Credem că atunci când închidem ochii, ne mutăm lângă El. Și pentru cei dragi ai noștri, am venit să-i cerem Lui să le facă parte de odihnă. E adevărat că pentru noi cei ce încă am rămas pe pământ, plecarea lor și plecarea noastră aduce în suflete și un pic de tristețe. O poetă foarte sensibilă, Magda Isana, meditând la moarte, a scris următoarele versuri. E atât de trist să cugeți că într-o zi, poate chiar mâine, pomii de pe alee, acolo unde îi vezi, o să mai steie voioși în vreme ce noi vom muri. Atâta soare, Doamne, atâta soare o să mai fie în lume după noi, cu mii de anotimpuri și de ploi, cu zori din care șiruie răcoare. Și iarba asta o să mai răsară și luna tot așa o să se plece mirată peste apa care trece. Noi sigur nu o să fim a doua oară. Și îmi pare așa de rău că se mai poate găsi atâta vreme pentru ură, când viața nu-i decât o picătură între acest moment și celălalt. Și îmi pare neînțeles și trist că nu privim la cer mai des, că nu culegem flori, că nu iubim noi care atât de repede murim. Noi care atât de repede murim ne-am adunat astăzi ca să-i pomenim pe cei dragi care s-au mutat în eternitate.
Și învățătura noastră creștină ne spune că acolo e mult mai bine. Cu ani în urmă, când se sfârșea al doilea război mondial, cel ce avea grijă de cei foarte bolnavi pe front era mitropolitul Antonie de Suroj și l-a văzut pe un tânăr bărbat tare necăjit. Era pe punctul de a se muta dincolo. Și l-a întrebat, de ce ești așa de trist? Părinte, cum să nu fiu trist? Eu am acasă soție și copii și părinți și sunt aici departe și mor singur, neștiut de nimeni. Și părintele Antonie a zis, nu ești singur. Iată, eu sunt lângă tine și câtă vreme vom mai putea discuta, îți voi spune că acolo unde te duci tu este mult, mult mai frumos decât aici. Și muribundul îl întreabă, de unde știi, părinte, că e mai frumos acolo decât aici? Ai fost acolo? N-am fost acolo. Dar știu pe unul care a fost acolo și după ce s-a întors, a scris niște lucruri extraordinare. E vorba de Sfântul Pavel. A fost răpit până la al treilea cer și după ce s-a întors, Sfântul Pavel, în a doua epistolă, către Corinteni, a scris că ceea ce ochiul n-a văzut și urechea n-a auzit, a pregătit Dumnezeu celor ce-L iubesc pe dânsul. Mai mult, în capitolul 5, în primul verset, zice, atunci când se desface casa noastră trupească, avem de la Dumnezeu în cer o casă nefăcută de mână, o casă veșnică. Și tânărul care era să plece s-a înseninat la față și a murit liniștit, pentru că l-a convins părintele Antonie că dincolo e mult, mult mai frumos. Acum noi am venit să-i pomenim pe cei dragi, pentru că ne cere sufletul lucrul acesta. Mai mult, să stabilește o comuniune între noi și ei pe aceste plaiuri pe care le-a cântat odată Ioan Alexandru, poetul nostru din Topa Mică, și care, gândindu-se la tatălui și la mama lui, a scris un poem întreg intitulat Sat Transilvan. Și vă redau doar câteva versuri pe care le-a scris cu gândul ai lui, la cei ce s-au mutat acolo, dincolo. Sat Transilva, căsuță de pământ, mușcată la fereastră, busuioc la grindă, ștergar curat, icoane pe pereți, ziua învierii și noaptea de colindă, rusalii bobotează și postul către Paști și Maica Domnului în plină vară. Holtele-s mulți, secerători puțini, viața noastră țară milenară. Duminica, măicuța, în veșmânt cernit, cu busuiocul în mână și într-o năframă, duce din bruma cât avem de grâu o prescură de jertfă la icoană. Și își continuă gândul Ioan Alexandru, amintindu-și de tatălui, de mama lui, de cei dragi ai lui, care s-au mutat în eternitate. S-a mutat și el în eternitate, ni se pare nouă prea devreme. Aceste gânduri, iubiți frați și surori, am vrut să vi le pun în sufletul frăților voastre, acum când ne-am adunat să ne rugăm pentru cei dragi plecați în lumea aceasta, să-i cerem lui Dumnezeu să le facă parte de odihnă și, de ce nu, prin intermediul rugăciunii, să intrăm în comuniune cu ei. Pentru că teologul Universal Crainic a scris o poezie intitulată așa, unde sunt cei care nu mai sunt? Și poezia spune la sfârșit, sufletele lor nevăzute ne ating în zbor. Auziți? Sufletele lor.
sufletele lor nevăzute ne ating în zbor, au fost și cu noi la rugăciuni. Am zis că aceste gânduri am vrut să vi le pun la suflet, pentru că așa cum ați venit dumneavoastră, am venit și eu cu mult drag să ne aducem aminte de ei. Și chiar dacă nu ne putem exterioriza cum am vrea, vă îmbrățișăm cu drag pe toți. Pe ei să ierte Dumnezeu. Dumneavoastră să vă dea Dumnezeu sănătate ca încă ani să vă mai puteți aduna la pomenirea lor aici, să vă mai puteți bucura de darurile pe care Dumnezeu ne le dă nouă celor fii. Tatăl cel Ceresc să-i odihnească pe ei și nouă să ne dea sănătate și realizări și pe teren spiritual și pe teren material. Și zicem împreună cu toții, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. În al prezenția voastră, cinstiți părinți împreună slujitori, iubiți credincioși, îi mulțumim lui Dumnezeu că ne-a dăruit binecuvântarea să ne simțim din nou mângâiați, sufletește, că suntem în această zi în care îi pomenim pe toți cei mutați în lumea veșniciei și o mare binecuvântare pentru noi că ne putem întâlni aici, cu ei în taina rugăciunii, aici în locul unde își dorm somnul de veci. Vă mulțumim, iubiți credincioși, că dovediți și în acest an că nu i-ați uitat, că ați venit să le îngrijiți mormintele, ați venit să aprindeți o lumânare, să rostiți o rugăciune, gestul prin care mereu ne arătăm dragostea față de toți cei plecați în lumea veșniciei. Îi mulțumim în mod deosebit și părintelui nostru, Mitropolit Andrei, că ne bucură și astăzi cu prezența și de fiecare dată ne simțim mângâiați și binecuvântați când este împreună cu noi. Vă mulțumim tuturor și rugăm pe Dumnezeu ca dragostea noastră și rugăciunea noastră să fie spre mângâierea și bucuria tuturor celor adormiți. Bunul Dumnezeu să ierte, să-i odihnească pe toți.